Zi-mă, Dorele, cum o puteai tu pe aia? Nu mai știu. Zi-mă, hai. Hai mă așa, stai că ești vezi. Zi mă! Hai mă, Zi, mă, să zi, te cum filmăm, îi te dai? Capă. Cum? Capră și ce mai poziție? Bă, burtă. Pe burtă cum? Atât. Atât? Da, astea două poziții și toate. Păi și cum îi te dai tu capră? Arată. Bă, Cum mă ia? Ia-te eu că filmezi. Bă, dar face, lasă-mă că filmezi eu. Zi-mă, cum îi te dai? Ia. Și Ia zi-mă, Dorin. pe burtă? Cum ai făcut tot după aia? Lăsați-l! Ți-l iau! Lăsați-l în pace! Filmăm sau faceai poză? Făcea poză. Zi-mă, bă, Dorele, vină încă. Dorele, vină încă. Dorele. Bă, i-ai Nu dat, bag, Raul. i-ai dat limbi în pizdă? Nu i-ai De ce? dat? Păi ai zis că ai dat. Aia am dat. I-ai dat? Cum? Cum? Cu prezervativul? Ai băgat prezervativul pe limbă? Pe cum mă? Lăsați-mă, terminați-mă! Ha? Bine. Cum bine? Arată. Bă, dar ai avut prezervativ tu? Hai mă, Raul, că mă apucă Ha? Crăciunul. Nu? Ai avut prezervativ? Plantele pe ăla. Da. Da? Păi da sau nu? Da. Și cum l-ai băgat? Pula, direct. Păi ia cum, ia. L-am făcut. De unde l-ai desfăcut? Ce o dai? Că noi nu știm. Ia mă, ia cum, ia. Eu în folie. Ia mă, ia. Păi cum l-ai desfăcut? Cum? Cu dinții? Cum? Că l-ai alunecos, cum l-ai băgat cu mâna? Eu ce face căbetul cu carul, nu șartă. Ne, Lasă-mă, bă. mai tare. Bă, dar zic cum mi-ai dat totul lui aia mai bine. Ce poziție mi-ai pus-o? Ce puteți să iei limba Lorelei? Ce și Bă, aia dar ce? limba în gură ai luat-o, mă. De ce, mă, n-a vrut? N-am vrut eu. De ce? Bă, da, muiță i-ai dat? I-am dat. Nu te-am dat. I-ai dat? Și cum te simțeai bine? Cât de bine? Și cum îi te dai? Ia. Ia, cum o țineai? Ia, mă, hai, cum îi te dai? Ia. Arată, ia cum îi te dai. Așa și cum, ia. Cum mă ia? Cum? O țineai cu 2 mâinile sau cu una? Comandou. Sau cu toate trei? Ne-am dat, drag. Cu toate trei? Care trei, mă? Nu? Bă, dar pe perete ai pus-o mai tinsă pe perete? Păi ziceai că, băi, cum e mă, 69 nu e pe pereți? Bă, am făcut un pat. Sau pe Păi jos? știi, 69 pe pat, eu n-am auzit. Cum e? Așa mă, zi, Dorele, zi, cum? Băi, Arată-o cum. Stai așa, că nu s-o Hai, arată mă. frumos. Hai, mă. Ia mă, arată-o aia. Dar n-am făcut. bă, Da, bă, cum făcea făul ăla? băi, Dorele, Dorele. Cum mă ia, cum îi te dai? Ia. Ia mă arată cum, băi, Dorele. Terminați-mă, lăsați-l în pace! Treceți la o